siktir. Hai siktir. Hai siktir. 3, 2, 1. Oh, ia! Hai siktir. Hai sictir! Eu v-am spus că hai sictir e cuvânt japonez. Hai! Siktir. Bun. Hai pe scenă! Hai pe scenă. Pe scenă. Da. Salutare, bună! Ce Ce hai? tare! Salut! Salut. Salut. Salut! Ce drăguț! Salut. Salut! Ce simpatic! Ce faci? Pleacă deja de la 5. Japonez. Exact. Japonez. Japanese. Ah. Stai că îl întreb eu ceva direct în japoneză. Ia. Frățioare, cum te cheamă? 僕の名前はミスター植草です。 Eram sigur. Na, scrie-o pe astea. Os. Ce facem, mă? E numărul preferat al E Andrei. Tudor Chirilă! E Tudor Chirilă! Cum a făcut asta, mă? Habar n-am! La ce sală de fitness merge? Despre asta vorbim. Ia, nu, să nu-ți dai pantalonii de... Uitați-vă, a rămas în curugol. Ia, chiar e în curugol. Cum se servește cafeaua în Japonia? Ia. Genial. Una e cu croissant deja. Am avut un feeling foarte bun de când a intrat că o să fie un moment foarte bun și am râs cu lacrimi. De 4 ori, da? Deci hai în etapa următoare! Yes. Hai. Ai grijă de tine, ține bine alea pe tine, așa, bravo. Ține, na, Ține-te bine! Andreea, vino încoace. Yeah, come here. Come here. It's a Romanian tradition. You have a hug. A big hug to this. Please. A big hug. Okay, a big hug. ビッグハグじゃなかった。 Big hug. スモールハグ。 Big hug. Small hug. Păi n-are cum că-i cad kilul. No, big hug. Please, no. You should hug me. Okay, yes, So, yes. but take care of... Okay. Okay. With two hands. With two hands. With two hands. Yeah. Thank you.